copii. Să-ți fie rușine că te-au ajutat lume grea și lume întreagă ca să-ți dea bani, să te duci să își vadă copiii tăi, bunicii, să vadă România. Tu ca mama ai stat crăcănată, ți s-au făcut 2 copii și mai departe nu ai făcut nimica. Aștepți să ți se dea, aștepți să cadă din cer. Nu noi am stat cu tine în pat când ai fost crăcănată. Cine stă crăcănată își crește copilul și merge la muncă, du-te fură, du-te cerșește, du-te fă ceva. Dar nu sta să blestemi alți copii, că ai 2 copii în casă, nenorocit-o care ești, nesimțit-o care ești. Eu nu aș putea cu un copil în casă să blestem alți copii. Păi nu ți-e frică de Dumnezeu, că există un Dumnezeu sus, nenorocit-o, și îți dă, nu ție, că tu ești oricum blestemată și terminată de la Dumnezeu. Copiii tăi suferă mai târziu, copiii aia când crezi nu o să aibă niciun noroc în viață, că măsa a fost o curvă și o nenorocită și o femeie care a blestemat copii. Au intrat atâta pule în tine, s-au pișat bărbați în pizda ta și ai făcut atâtea lucruri la viața ta și tu vii acum să ne blestem nouă copii. Păi ne dai tu să mănânci la copiii noștri, de-ți permis tu să-i înjuri și să-i blestemi. Oricum la copiii noștri nimic nu ajunge asta, să-ți intre bine în cap și la toți care înjurați de copii, să vă intre bine în cap că la copiii noștri nu ajung nimic. Lidia, eu zic așa frumos și elegant, nu aș vrea să fac cu adevărat rele pe această platformă. Aș vrea să termini cu legatul de copii și să lași copiii în pace la toată lumea, că fiecare își crește copiii cum poate și cât poate și le oferă ce poate, dar tu ești de cea mai joasă speță, da? Copiii tăi sunt de cea mai joasă speță. Ai grijă de copiii tăi și hrănește-ți copiii tăi înainte să vrei să-i hrănești pe ai noștri cu alte lucruri, da? Că dacă te-aș vedea în fața mea și ai putea vreodată să-mi zici, oricum n-ați avea niciunul curaj care faceți asta și în jurături, dacă v-ați vedea în față cu acea persoană și să-i spuneți la fel, păi ai intra în pământ. M-aș duce 25 de ani la pușcărie pentru omor, dar tu ai intra în pământ, ca să știi de pe acum. N-ai vreodată tu să fii în fața mea și să-mi zici vorbele astea mie. Așa că terminați toți. Ăsta este un mesaj pentru toți. Da? Terminați cu blesteme și înjurături de copii. Că până unul nu este mormânt și unul la pușcărie, nu vă veți lăsa niciunul dintre voi. Dacă voi continuați tot așa să înjurați de copii, asta nu vă duce niciunde. Vă bate joc de propriile voastre familii. Asta să vă intre în cap. Cineva care își blesteamă alți copii, de fapt își blesteamă copiii lor. Da? Mai ales aia care au cu copii în casă. Eu sunt în bucătărie, eu te blestem pe tine și copilul meu este în dormitor. Nenorocit-o care ești. Noi nu am venit pe rețelele astea de socializare să ne fie blestemați copiii, să ne fie înjurată familia, să ne scoatem. Nu vreți să vă arăt și buletinul, în ce dată m-am născut, anul, ziua, luna, cine sunt părinții mei. Am venit pe YouTube să mă duceam la poliție și dădeam anchetă dacă vreau să se știe adevărul despre mine și așa. Eu am venit să râd, să glumesc. Terminați cu copiii. Copiii nu au vină. Copiii voștri vor plăti pentru faptele voastre. Și atunci să nu plângeți să spuneți, Doamne, ce am făcut, cu ce am greșit. Niciodată. Încetați cu copiii. Copiii sunt darul de la Dumnezeu. Un copil este o binecuvântare a voastră, este un rod al iubirii voastre. Terminați cu copiii că nu au nicio vină. Cum poți să blestemi un copil și să te duci în cameră la copilul tău, băiat, fată, să-ți privești copilul în ochi, când tu mai devreme ai blestemat un alt copil? Lidia, mai blestemat să nasc pe gură. Nesimțit-o, nenorocit-o. Tu nu te numești mamă. Eu nu știu dacă ți-ai ars copii, dacă nu ți-ai ars. Este treaba ta. Este lege, există lume care să te... Pentru asta ce ai făcut. Dar tu, dacă nu-ți iubești copiii, tu asta denotă faptul la tine, Lidia, ca să înțelegi. Cineva care blesteamă copiii al cuiva nu-și iubește copiii lui. Eu în momentul ăsta blestem pe cineva, e ca și cum eu am blestemat copilul meu. Și Dumnezeu chiar există.